cu capre și cu Da. Da. Ea nu, ea așa. E nu știi pe să fugă, fa. E numai... E săracă, nu... Dar nu știi cum e zăvâră. Da, tot săturat ai. Lasă. Lasă, că nu-i faci nic. Gata, Cuța, gata, nu trage! Lasă că nu-i faci nic. Poți că spun eu că nu-i faci. E să joacă, că nu se joacă. Ia să joacă de o tragi ca... Uite, uite. Stai. Ia cu corpul. Eu nu stau în râs.